1. Intră pe ușa din față ca să poți ieși pe ușa din spate. Naște-te odată ca să poți muri mai repede. 2. Un om se uită la un om care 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 se uită la un televizor. 3. Eu sunt doar o experiență care se întâlnește cu alte experiențe. 4. Cumpără casete porno ca să simți și tu ceva. Cutii umplute cu frici și frustrări. 5. Nimic nu e ce pare, totul e doar în imaginația ta, trăiești într-o halucinație controlată. 6. Eu sunt el, el e ea este noi, noi suntem voi, noi suntem goi. 7. Îmi vine să mă arunc de la fereastră și să vă iau și pe voi în zborul meu, iar în căderea noastră să țipăm cu toții, totul e doar un joc. 8. Dar și ăsta ar fi doar un film. Întoarce 8-ul și fă-l infinit, ca să-ți dai seama că trăiești într-un loop, într-un pattern pe care nici măcar nu-l stabilești tu. Și îți readuc aminte de a doua strofă, de omul care se uita la celălalt om în speranța că va găsi ceva. Și ca să o înțelegi pe prima, trebuie să ai un dram de imaginație în plus față de omul din cea de-a doua strofă. În a treia poți avea o revelație, apoi intră în următoarele 4. Iar acum, sinucide-te. Metaforic vorbind. De-abia acum începe totul. Mă așez în genunchi și încep să mă rog la mine. Căci Dumnezeu sunt eu. Sunt mai mult decât pot suporta. Sunt, exist, fac sex. Moarte oamenilor cărora nu vor să învețe să zboare. Moarte oamenilor care nu vor să viseze, moarte oamenilor care nu vor să iubească, moarte oamenilor care ne-au promis că într-o zi vom fi fericiți. Nimic nu ieri, totul e azi și tot ce a fost nu va mai fi. Viața mea este spectacolul la care am visat dintotdeauna. Îmi folosesc vocea, îmi folosesc corpul, focus, control, energie animalică, nud, artă, viață cotidiană, explorez înțelesurile durerii și ale plăcerii și provoc diferite interpretări. Sunt autoabuziv. Poți oare să dezveți fluturele să zboare?